talentele posibile, care ar putea să devină niște researcheri absolut extraordinari, nu sunt atât de atrași de meserie, de această meserie, pe cum sunt atrași de meserii colaterale din marketing, adică de advertising sau PR sau orice altceva. Pentru că nu cunosc toate aceste meandre ale research-ului, așa ca o cutie neagră și de cele mai multe ori super simplificate. De genul, vii, faci un chestionar, aduni niște date, dai niște cifre mai departe, lucru care nu-i face bine nici omului care lucrează în research, care poate și visează altceva noaptea. Nu-i face bine nici industriei, nici business-urilor în general nu le face bine, pentru că researcherul acela nu e motivat să ducă informația mai departe și să vină și el cu soluții sau să ajute cumva business-urile să crească. E mai degrabă într-o zonă mecanică de acțiune. Cred că ce ar ajuta la promovarea meseriei ar fi ca researcherii să vorbească despre asta și da, și această parte poate se spune de formalizarea ce înseamnă research-ul. Eu aș introduce, sincer să fiu, în cât mai multe facultăți, ca materie, pentru că e foarte util să știm să punem întrebări și să știm ce să facem cu răspunsul la întrebările pe care le-am pus. În primul rând, cred că ar trebui făcut mai cunoscut, vorbit mai mult despre el. De exemplu, eu am o fostă colegă care e profesoară la Facultatea de Sociologie și într-o zi, pentru un seminar, m-a rugat să vin să le vorbesc un pic despre meseria asta. M-a anunțat de la început că vezi că nu se pun întrebări în general, deci să nu te mire. Dar, pe de altă parte, au fost 2-3 studenți care au început să pună întrebări și unul dintre ei a și mărturisit la final că da, noi vedeam meseria asta ca pe ceva vulgar, lucrul ăsta în marketing. Iar în loc începe să vorbească după 15 ani despre asta, pentru că acumulând experiență ne-am dat seama că acei clienți care fac research temeinic și respectă regulile research-ului și îl fac pentru a-și crește business-ul, deci cu dorința intrinsecă de a ajunge la succes și nu neapărat că research-ul, datele pot fi folosite și în alt fel, nu doar ca să producă progres. Dacă research-ul este dus din ce în ce mai mult în direcția asta, a creșterii business-urilor, cum spuneam eu, noi am văzut asta întâmplându-se în business-ul nostru, am văzut clienții noștri crescând. Este lucrul care ne motivează cel mai mult. Faptul că eu văd că clientul de la an la an, făcând research sistematic, crește, îmi dă și mie foarte multă încredere că îmi fac meseria bine și ne face cumva pe noi ca researcher parte din povestea aceea. În momentul în care oamenii talentați, există oameni talentați acolo, în lume, care își doresc să facă asta și s-ar simți motivați de așa ceva, cred că e bine să audă e bine să se facă auzite aceste beneficii ale meseriei și la nivel de recompensă profesională și research-ul în momentul acela va deveni o industrie care va atrage foarte multe talente. Dacă cumva te motivează chestia asta, că ești parte din poveștile de succes ale clienților tăi, foarte mulți oameni talentați își vor găsi locul în research. Numai că e o meserie care nu-ți dă recompensă imediată, apropo de problema societății actuale care așteaptă instant gratification, nu-ți dă recompense imediate. Trebuie să lucrezi foarte mult la ajunge la nivelul respectiv, dar ce se află la capătul acestui drum, la capătul acestui proces, la capătul acestui journey, este foarte frumos. E ceva ce îți dă foarte multă satisfacție.